Nu-i nimic, că nu. Vă oferesc, doar să aude vocea la noastră. Aveți și camere de vedere pe aici. Ce anume? Camere de filmat. Mai cu numele. Mi-am pus ca să mă sprijin. Da, am înțeles. Da. E bun. Poate vor să doarmă pe aici și să ai vedere. Au fost și persoane care vor să vină pe TV, dar nu am dat voie. Păi normal. Mă, cine știe ce faci tu la noapte aici și mă bagi. Păi da. Vegetația am văzut s-a sunt restaurată și a stat câteva săptămâni la schimbat. E mai înalt acolo. Deci a fost și un proiector și îi ține lucruri. Și 2 săptămâni s-a evaporat vegetația. Deci, datorită umezelii mai mult lumini. Da. Oricum avem o țară frumoasă. Peste tot pe unde mergem, rămânem Cu gura căscată. gura căscată. Peste tot găsim ceva. E păcat că e locuită. Nu vedeți că ne-au vândut tot și ne-au vândut tot? Suntem închiriași în România. S-a schimbat și imnul, știi? Eu încă nu mi-am avut pe ăla cu deșteaptă de români. Dar înseamnă că tot dormim. Mai e ăla cu descurcă-te Nu l-am auzit pe ăla încă. Vedeți? Vreau să știți glumii mai multe. Hai să ne oprim. la fata care ne așteaptă. Da. Ați văzut că în timp ce mergeam, se schimbă culorile de pereți. Deci apare oxid de tur, de fier, apare și partea de grafit. La mine zona a fost singura mea de grafitițată, dar doar din Europa. A fost prea mult pentru mine așa cum este pe aia. Da, deci partea închisă este grafit. În schimb, aici este un desen făcut cu metru de funcție, un călură pe prin anii 1600. Un călură cu Apollo. Bine, asta e nume de scenă. Apoi a fost doamna Călăutei, spunea Barbu Călăurescu, s-a călătorit la Bistrița în Vecea, a fost scrisor mănăstirii Bistrița și a stat și la noi, la mănăstire ca și stare fădurată, respectiv o pește ca Puzii. Aici și-a găsit un de rugăciune și a făcut desenul ăsta cu metru de funcție, să ne lasă un mesaj. Din păcate, un mesaj nescris, pe care trebuie să-l interpretăm prima. În opinia mea, cred că la văzut ce trebuie sunt peșteri, sunt periculos, sunt lapă, locuri fără vedeți, așa că probabil la văzut ce trebuie să apuce să să ne intimideze, să ne blocheze, să nu mergem mai departe, să nu pățim cumva ceva. O să spun că a avut de căcat că noastră localnici, că noi când eram copii jucam pe aici, unii făceau pe ghizii, adică erau la mulțumii pe peștera, iar alții prima pește. Vedeam desenul ăsta, ne ducem la pește, ne băgam groaza în mine. Dar asta a fost până la 14-15 ani când am auzit de acolo, da, și eu la haiducilor, așa că am dezvășit momentul moartea cu asta și am trecut mai departe, am ignorat că sunt ani, am căutat să căutăm pe auzit, vă rog, haiducilor. Și pot să spun că am găsit fiecare generație după generație la România, fiecare le-a găsit și căutat. Unii și-au spus capetele, alții au rămas fără lumii, au ieșit și au pus pe la haine, au rămas cu piese iubite, au fost și cazul lumii astea, cum pe la haine ca să poate afară. Blocaje nu mai vorbesc. Am făcut ușor de 3 ori. Odată am blocat, unul de copii, odată ne-am rătăcit și odată a rămas fără lumină. Când a rămas fără lumină, atunci chiar panică
că părinții nu se ne caută. Noi acasă spuneam că suntem pe rând cu pește, dar să spuneam că suntem un peștere deja prin amântare, prin România. Și eram conștienți că noi rămânem educați în peșteră, fără lumină, că am rămas cu ultima încărcătură de carbid și ne-am panicat foarte tare. Care a fost norocul? Am găsit catele de lumere aruncate de alții în peșteră. Le-am luat la tine, că dacă trecusem pe lângă peșteră, așa le-am luat la toate. Dar cu astea am ieșit înapoi. Cu niște catete de lumere, care a fost cea mai eficientă asta pe Europa. A fost lumere adevărate și am văzut de ieșit. De asta rămânem în capul. Poate ne găseau, dar mai târziu. Deci aici asta Pavonii, era în altă peșteră mai sus, asta Săvăreanu. Săvăreanu alt călugăr, altă peșteră alți ani. Săvăreanu s-a născut în 1840, a fost duhovnic cu Reginii Maria și s-a retras la bătrânețe într-o peșteră care poartă numele și a săpat mormântul singur în stâncă, a lăsat lucrare să fie îngropat acolo și bineînțeles că așa face întâmplat. La 84 de ani a murit și l-au îngropat călugării care erau în la mânăstire. Și l-au dezvoltat după 31 de ani călugărițele care sunt acum. Și l-au mutat în mănăstire. De Corneliu Săvăreanu. Acum găsim în peștera respectivă un groapă unde a fost înmormântat și un altar format într-o stâncă, unde întotdeauna găsim lumânări și părințe. Așa și aici. Este altarul lui Pahomie, un loc de rugăciune, spunem noi, care s-a transformat în altceva. Cu toate că este mai sus decât nivelul peșterii, izvorașul ăsta niciodată nu a secat. Așa că oamenii care s-au dăpus de lungul timpului în peșteră nu au dus lipsă de apă datorită la izvorul ăsta. Era considerat altarul lui Pahomie și loc de rugăciune, iar apa din peșteră era considerată apă tămăduitoare, vindecătoare. Pot să spun că vindecătoare o găsim și în ziua de azi, pentru faptul că vin multe persoane din anumite locuri, bineînțeles că au fost trimiși de cineva, să bea apă din peșteră pentru că nu asimilează fier în corp, au lipsă de deficiențe de fier și au fost trimise de apă de aici pentru că apa din peșteră conține fier datorită oxizilor de fier care sunt în calcar. Sunt oxizi de fier, de sulf și minerale organice. A fost și măsurat acum câteva zile. Turiștii au venit cu un aparat și nu mă gândeam că datorită banilor nu e stricată cumva. Și au găsit impurități 000. Deci a zis că e mai curată ca aia pe care o bem noi afară la robinet. Mă rog, de asta zic că era considerată apă tămăduitoare, vindecătoare. Să vorbim ceva despre Ilie, ce ați văzut că nu-i prea vedem, este casa lor de iarnă mai mult. Până acum 2 ani peștera a fost închisă pe perioada de iarnă pentru hibernarea liliecilor. Dar acum s-a făcut o schimbare. Au venit copii mulți cu școala altfel, cu programul ăla, cu gălăgie, au mai tras și cu pistoale după ei, mă rog. I-au cam determinat să mute în partea sclerogică. Așa că anul trecut a fost prima iarnă pe care am vizitat și partea vizitabilă pe iarnă. Deci, datorită lipsei de lilieși care sunt în partea vizitabilă. Dacă ei s-au mutat de bunăvoie siliți de copii, aia a fost treaba lor. Da. Liliecii sunt inofensivi, nu ne atacă, ei se ghidează prin ecolocație, un fel de sistem radar bine pus la punct, detectează până și pânza de păianjen. Sunt benefici pentru natură pentru că mănâncă insectele dăunătoare, deci sunt insectivori și nocturni. Sunt singurele mamifere care zboară. Pe timpul iernii vin pentru hibernare aici, au confortul de 9 grade în viață de frig. Nu pot să-i prindă nici de ei pentru că este peștera foarte înaltă și își fac coloniile cât de sus. Așa că se prizează de stâncă și intră în colonizare pe perioada rece când intră insectele în hibernare. Și stau până primăvara când iasă insectele. Dar în timpul ăsta se adună la un loc asta seara, se colonizează de ordinul 10, 100 sau 1000 și intră în hibernare, își schimbă metabolismul, își reglează bătăile inimii, ajunge la 3-4 bătăi de inimă pe minut ca să poată să-și menține energia până în primăvară. Cu condiția să nu-l deranjăm, stă fără să mănânce nimic toată iarna. Dacă îl deranjăm, zboară și consumă energia și moare.
și sunt protejați de lege. Trăiesc 15-20 de ani și fac un pui pe an. O legendă spune că peștera asta iasă la Sibiu. Se spune că au băgat un câine pe timpul și a ieșit la Sibiu. O legendă locală, susținută și menținută de localnici, de bătrâni. Pe tine nu o practică, dar așa se spune că au băgat un câine și a ieșit la Sibiu. Acum vedem și stalactitele, stalagmitele. Astea sunt stalagmite, erau de fapt. V-ați gândit ce s-ar fi întâmplat cu ele? Ce a ajuns la moda asta. Deci, stalactitele, stalagmitele sunt formațiuni de calcar care se formează în peșteri prin intermediul picăturilor de ploaie. Muntele ăsta este ca și buretele, absorbe apa din ploaie și dă drumul sub formă de picătură în peșteră pe tot timpul anului. Și se depune 3 mm în 10 ani, cu aproximație, să formeze o stalactită sau o stalagmită. În alte țări să ajungă la performanța în caz de secetă, să ude muntele artificial, să aibă continuitate creșterea lor, adică să nu stagneze creșterea lor. La noi s-a mers pe metodă românească, să le luăm acasă. Asta s-a întâmplat cu stalactitele din peșteri, deci s-au luat ca suveniruri pe perioada când a fost la modul liber. Dacă peștera asta s-a administrat foarte târziu, în 1985, turiștii sau sătenii au avut timp să le degradeze. Peștera Muielilor a fost administrată prima din țară, a fost rectificată prima din țară, de fapt, în 1950. Acolo s-a strâns de la lilieci guano. Guano este excrementul liliacului considerat cel mai bun îngrășământ natural. La noi nu găsim pentru că vara nu stă aici, iarna nu mănâncă, nu produce. În schimb, la peștera Muielilor s-a extras de ordinul vagoanelor. Pentru faptul că s-a strâns mult, datorită populării de lilieci a peșterii, a fost foarte joasă. După ce s-a administrat, s-a săpat ca să facă posibilă vizitarea peșterii și atunci au reușit și localnicii să extragă guanul de ordinul vagoanelor. Atât au spus grijii de acolo că s-a extras de ordinul vagoanelor. Despre Jidov ați auzit? Le mai spunea blajinii sau urieșii. Urieșii treceau de 4 metri, se spune că înălțime, erau folosiți la muncile grele, de-aia le spunea ăstea blajini, că erau și blânzi. Pe munte la noi este oborul Jidovilor. Un obor format din stânci mari, unde se spune că își țineau animalele. Și despre jidoviții se spune că spălau rufe în orteți cu un picior pe parângul și cu un picior pe căpățânii. Nu s-au găsit oase de jidov la noi, s-au găsit la Roșia Montana. La noi se presupune, atunci când a stat armata patronă pentru săpături, nu se știe ce au găsit și mulți au vorbit că ar fi fost și la noi în zona jidov. Și posibil că s-au găsit oase de jidov în perioada aia, în 1980. De aici o să mergeți singuri și unde scrie capăt instabil, ne întoarcem tot pe aceeași cărare. Nu e o condiție să vă grăbiți să ieșiți de pe de noi, stinge lumina de-abia la 7 de seara. Iar pentru cine nu se grăbește, noi și venim și mâine aici. Dă-mi scăpăiți. Am uitat să iau plapon și perina. Am uitat să iau plapon și perina. Nu vă trebuie să încălzeți. Da? Da, da, mulțumim. Acolo și în fața mănăstirii. Oi, dacă.
Se merge pe gaz. Nu e mult. Dacă, ia, nu e student. Deci, ai de la să duci așa că vine, E bine, se inclusiv.